Cert e că eu am stabilit 200 de kilograme. Nu e reclamă, ci chiar adevărat. Mă simt excelent. Ceea ce spunea Aurel, că eu la dacă fluiam locurile de etajul 3, urcând pe scări, urc în fugă și nu vine să cred că sunt aceasta. Vitalitatea îți crește, somnul se reduce, dar te trezești odihnit, sări din pat. Deci înainte mă ridicam pe parte, mă la ca să mă sprijin, deci eu sări din pat, acum am 64 de ani, dar sări din pat. Deci Aurel are 70 de ani. Deci el are să răduci 35 de kilograme. Are vitalitatea pe care noi nu avem cei din experiment. Deci ne depășește pe toți, realmente. Și se întâmplă. Deci totul e să dorești foarte tare să se întâmple și să utilizezi ceea ce ți se recomandă. Biorezonatorul este cel testat în momentul, deci cel mai compatibil cu dumneavoastră, suplimentul cel mai compatibil cu dumneavoastră în momentul testării. Asta e. Ni se dă valori spirituale de către divinitate, care înseamnă că te place. Așa pe scurt. Faptul că în univers totul este livrat. Universul e vorba de energie, de informație, de altfel bazează pe vibrație. Adică mișcare. Nimic nu e fără mișcare. O mișcare înseamnă de fapt vibrație, într-o valoare minimă, într-o valoare mare. Pe că e fenomenul ceea ce se întâmplă acum la noi este această vibrație care vine din centura de păstor, se bombardează acest pământ. Putem noi constituim o parte din pământ. Această vibrație crește față de vibrația care am fost noi obișnuiți. Crește într-un fel exponențial la vibrație. Modul în care noi ne putem adapta la această vibrație depinde de cum reușim să integrăm vibrația noastră proprie vis-a-vis de aceste energii, informații de vibrație noastră. Deci, pe scurt, trebuie să ne crește în vibrație. A fi spiritual înseamnă să crește în vibrație. Nivelul de conștiință înseamnă să avem vibrație ridicată. Vibrația nu spune de același lucru. Când spun vibrație, spun energie și informație. Există un procedeu în baza care putem să crești mai această vibrație în mod accelerat. Deci toate procedeile de până acum cunoscute în vechea energie nu duc la creșterea vibrației suficient de mult ca să putem să ne adaptăm la aceste transformări, ca să fim mai rezonanță cu aceste transformări. Soluția care nu s-a dat, această soluție nu s-a dat, deci nu a fost creată de nimic, deci am avea cum scrierea această soluție. Se bazează pe faptul că se realizează un biorezonator, ce e biorezonatorul? Biorezonatorul este un supliment alimentar de anumită calitate, cunoscut de mii de ani. Deci nu vă dau numai un singur biorezonator. Mai multe tipuri de biorezonator. El nu fac altceva decât să activeze, să aducă la o funcționare normală anumite ceară. Ceară este suficientă energetică, pe care i-a rând tot, și care, din cauza acestor afecțiuni pe care le-am obținut din postul vieții, aceste afecțiuni în special provin de la traume emoționale, deci apar din aur, aceste traume emoționale din aur, se transportă fizic, fac ca ceartele acestea fie întrese din energie, nu poate furnizeze energia și informația
în întregul sistem, pentru că creează cele blocaje așa. Cu alte cuvinte, am putea vorbi, e o coincidență din acum aici, în asociatul acesta, de medicină sacră. Niciun altul nu pot pomeniște acest termen, medicină sacră. Asta înseamnă că este prima dată când se poate aplica această medicină sacră. Această medicină sacră nu este un medicament. Nu va fi niciodată. Chiar termenul e ceva care se pășește în viață. Dar această medicină sacră pe sute de persoane aplicăm. Într-un mod foarte simplu. Tot ce simplu este și valul. Deci vorbim despre viorul donator. Acest viorul donator reprezintă cum am spus anumite experiențe alimentare pe care divinitatea le folosește ca suport pentru a crea anumite vibrații, anumite programe. Practic folosește pentru pe fiecare de noi avem o groază de programe, care numim divine, așa, care sunt activate doar de vibrații. Deci când vibrația ajunge la un anumit vibrat, acele programe activează. În rândul timpului, datorită faptului că vibrația este vibrația de activare, ele stau bine merge acolo și nu funcționează. Adică sunt dezactivate. N-are rost acum să faci motorie, nu se activează, nu se dezactivează aceste programe. Deci avem aceste programe pentru că am fost creați să facem față tuturor situațiilor în care sistemul nostru solar evoluează. Acea lucrare central, lucrarea rasei, totul se explică prin faptul că acum nu intrăm în o energie foarte mare, sau numită epoca de lumină, și care intră din nou o zonă întunecată, așa poate în care nu mai există această centură de fotoni, sau nu se mai manifestă această centură de fotoni. Pe această traiectorie în care sistemul solar se învârte în jurul acestui soare central. Deci să revenim la viorul donator. Rolul este ca să înlocuiască acel program de hrană cu prană, sau cuvânt, cum le-am spus, chi, pe denumite fiecare popor, într-un anumit fel. Dar eu reprezintă același lucru și anume forța divină care menține viața și formă în univers. Deci, întrucât acest program de hrană cu prană nu poate fi activat pentru că nu avem vibrația necesară. Divinitatea ne-a dat aceste viore donatoare, posibilitatea de a folosi aceste viore donatoare pentru ca să înlocuiască, să oprinească acel program care încă nu e activat. Deci el funcționează ca un subprogram al acelui program de hrană cu prană. Acum, s-a comis o paranteză, să vă spun că această plană este unică. Mai trebuia să manifeste diferit în funcție de dimensiunea în care acționează. Deci, pe pământ, tot în 3 dimensiuni, materia nevie dimensiunea 1, plantul și animale dimensiunea 2, iar pământul dimensiunea 3. Tot pământul dimensiunea 4, iar celelalte dimensiuni sunt în astral. Adică, unde nu, noi ca sistem nu avem ordine. Deci spuneam că această prană funcționează diferit funcție de aceste dimensiuni. Și anume, în dimensiunea 3 noi avem prana în
care noi o folosim tot timpul, nu duce la creșterea democrației. De ce nu duce la creșterea democrației? Pentru că ea a un nivel. Deci creșterea democrației, noi o realizăm în dimensiunea 3, deci până acum, continuăm etapul mergem tot pe această linie, prin simulare. Manifestării crane din dimensiunea imediată din dimensiunea afară. Dacă am putea accesa crana din dimensiunea afară, atunci, efectiv, am creșterea accelerat. Amintea mea, vreau să socializeze cu mine, ca parte din familie. Cum îi face această socializare? Totdeauna lasă să mâncăm împreună, deci dacă mâncăm aceleași lucruri, suntem toți o apă și un pământ. Este mai bine cont din alte aspecte. De asemenea, în afaceri sau în alte ocazii, trebuie să facem același lucru, să facem. De ce presupunea? S-a presupune, dar noi să mâncăm absolut ce mănâncă acei oameni. Nu venim acolo și spunem că eu mănânc macaroni crudă sau mamele sau nu știu ce era cu mine de o să vă întrebați cum este posibil să poată face trecerea de la hrană cu hrană din dimensiunea 4 la această hrană, cum să spun eu, nesănătoasă. Dar noi am numit o asemenea hrană în care e totalmente sănătoasă pentru biologie. Deci, în momentul în care este acel canal de hrană cu hrană, când ne-am obișnuit să facem această trecere, fără niciun fel de pregătire. Deci, pur și simplu, dacă cineva e mă hrăniți acum cu hrană, cineva spune, hai, faci nu știu socialitate, o grătare, mă rog, fac hrană, și eu și eu pot să mă duc și mănânc exact ce mănânc. Eu nu vorbesc în numele altea, vorbesc în numele meu. Deci am stărit 20 de kilograme, n-am făcut pancreatit, n-am făcut depresie, n-am făcut atac de panică, nu mi-a tărnat pielea, nu-i nevoie de operații estetice, te simți excelent. Vrei să dansezi, am fost la, deci o să vedeți, așa a fost, am avut o perioadă, am mers la Zumba aerobic, eram așa de entuziastă, fericită că mă simt bine, că simt că iar trăiesc, pentru că obezul, deci 85 de kg am avut și eu, 85 chiar spre 86. Și era ceva, simțeam că mor, că nu mai pot. Colăcei de celulită dureroși și îngrozitori. Inima tot timpul nu mai putem. Deci era înfiorată. Evident se întâmplă. Nu credeam că am să mă îmbrac costumul ăsta, care și ăsta e dat. Deci, ce să vă spun, l-am de 10 ani, dar îl iubesc. E o fericire. Deci se schimbă. Nu știu, deci fiecare corp reacționează altfel. Nu mi-am propus să-mi scadă ochelarii la o dioptrie. Nu poți să-ți propui. Se întâmplă totul conform unui plan divin. Nu noi decidem chestia asta, dar se întâmplă. Și ceea ce se întâmplă vom sesiza imediat. Vreau să vă spun că cei care vor intra în procedeu, obligatoriu vor face detoxifiere. O să vă dăm o detoxifiere pentru că imediat cum e vortica umflată, să știți că acolo sunt toxine. Da, clar, evident. Sau dacă bem un suc, îmi cer scuze, dar am văzut că beați un energizant, probabil din starea de oboseală pe care ți-o dă masa, așa, iarăși toxină peste toxină, mâncarea chimicale, euri peste tot, deci fructele, porcile și așa mai departe. Detoxifierea este șamplanșarama, e o tehnică iogină ușoară a comisare, aveți exercițiile tot. Aici sunt 4 linguri de apă cu 4 linguri de sare. Cei care au tensiune pot pune mai puțină sare, deci lingurițe în loc de linguri, sau zeamă de varză. Eu am încercat-o din nou, am făcut de câteva ori în acest interval. Eu am încercat o cană la 2 căni de apă. Vă reglați astfel ca să vă fie bine. Deci aceea este pentru dumneavoastră. Da? Tot alăturat este, acum, biorezonatorul meu, am fost ciupercuța, care cu spune, pentru găsiți din materialul prezentat. Deci cei care doresc să intre în procedură vor avea o discuție individuală cu Aurel, care va face măsurătorile, va face recomandările, dar vă sugerez, înainte de a intra în procedeu, faceți o investigație cu Aura Video Station, să vedeți cum stați cu Aura cu ceafă cu vibrație și
și faceți și după, pentru ca să vedeți ce s-a întâmplat. Este saltul colosal. Aparatul nostru arată de 23 de rapoarte pe toate sistemele, ca să aflați cum stați cu sistemele, cum stați cu mineralele, cu vitaminele, care sunt cauza altor afecțiuni. Da? Deci curaj pentru... Deci care e procedura exactă? Unde ne scrie? Costă fiecare? Deci asta. Deci costul este 200, la ei 260, că vă dă pe CD. Împingem momentul. La noi 250 de ce? De mii, de lei? De aia 26 de luni. La noi 25, eu vă trimit prin e-mail. V-am dat cărțile de vizită, am să vă rog să-mi trimiteți un e-mail cu solicit informațiile promise și eu, cu ocazia să intra și în e-mailul meu, vă trimit toate informațiile și oricând și Aurel și eu vă pot ajutăm cu tot ce e ajută. Da? Deci asistența aveți.